Zahărul vanilat și zahărul vanilinat. La exterior par două produse asemănătoare, la interior însă sunt total diferite. Diferența principală constă în sursa aromei. Zahărul vanilat conține vanilie naturală obținută din păstăi de vanilie. Aroma sa este naturală și complexă. De obicei este ceva mai scumpă decât zahărul vanilinat. Zahărul vanilinat conține vanilină, un compus chimic produs artificial. Are o aromă mai puțin intensă, dar este foarte asemănător cu cel al vaniliei. O să vă arăt ce conține fiecare pliculeț în parte. Aici este zahărul vanilat și aici vedeți foarte bine semințele de vanilie, iar celălalt este zahărul vanilinat, unde nu se vede nici urmă de semință de vanilie. Dacă vrei un gust mai autentic în deserturi, zahărul vanilat este alegerea mai bună. Zahărul vanilinat este o variantă mai accesibilă și este des folosită în industria alimentară. Trimite acest video unei prietene căreia crezi că i-ar fi de ajutor.